Bine ați venit la sfatul farmacistului. Astăzi vom discuta despre una dintre problemele actuale ale stocurilor din farmacii, lipsa Panadolului. Ce ne facem dacă lipsește Panadolul de pe rafturile din farmacie? Ei bine, avem alternative, nu trebuie să ne temem. Efferalganul, paracetamolul, Bioflu, Sanador și Prosinus sunt variantele care se găsesc în farmacii echivalente cu Panadolul. Prin echivalent mă refer la substanța activă. Concentrația poate varia între 24 de mg pe mililitru și 30 de mg pe mililitru, dar asta nu este o problemă. Care este diferența între suspensii? Așa cum vă spuneam, concentrația, dar și ambalajul și firma evident, sunt diferite. Variația de concentrație este între 24 și 30 de mg pe mililitru, care se adaptează în funcție de persoana cărei se administrează doza. Paracetamolul se administrează după o regulă foarte simplă, între 10 și 15 mg pe kilogram corp, fără a depăși 50 de mg pe kilogram corp pe zi. Și totuși, ce și cum luăm? Foarte simplu. Acestea sunt toate variațiile de paracetamol suspensie active pe piață. De la ultracunoscutele Panadol cu varianta de cutie veche aici sau varianta de cutie mai nouă alături, Bioflu Baby cu variantele vechi și nouă de ambalaj, paracetamolul TIS, acestea toate au 120 de mg pe 5 ml, respectiv 24 de mg pe mililitru concentrație de paracetamol. Și mai avem Prosinus, Efferalgan și Sanador, toate la fel cu paracetamol, doar că concentrația este cele 30 de mg pe mililitru sau 150 de mg pe 5 ml. Și totuși, ce se întâmplă dacă nu găsim nici acestea? Mai există o variantă, dacă dorim să rămânem pe substanța activă paracetamol, aceasta ar fi supozitoarele. Acestea sunt concentrațiile și variațiile de supozitoare cu paracetamol de pe piață. Și totuși, cum le administrăm? Aici avem schematic dozajul paracetamolului suspensie și nu numai pe zi, în funcție de categoria de vârstă. Este un dozaj aproximativ. Există persoane care sunt mai plinuțe, persoane care sunt mai slăbuțe. Regula de bază trebuie să rămână aceeași, repet, 10-15 mg pe kilogram corp pe doză, fără a depăși 50 de mg pe kilogram corp pe zi. Acestea fiind spuse, o să vă las cu dozajul să-l aveți în față să vă fie mai ușor pe viitor. Sănătate și nu uitați, un subscribe, un share și ne vedem la clipul următor. La revedere!